Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia pentru o nouă citire interactivă. Astăzi explorăm ce simte acum pentru tine persoana care te interesează. Vom avea 3 citiri. Aici avem grupul 1 cu tarotul viceversa. Aici avem grupul 2 cu tarotul rata anului. Iar aici avem grupul 3 cu tarotul celtic universal. Așadar, citirea noastră de astăzi este o citire colectivă și vă invit să luați de aici ceea ce rezonează. Este o citire fără timp, adică e relevant momentul în care ascultați acest mesaj, găsiți aceste seturi de tarot și oracolele pe care le vom folosi astăzi pe site-ul www.taroterapia.ro, acolo unde vă invit să explorați de asemenea cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia. Învață tarotul în 4 ore. Începem cu grupul 1. Sunt aici cu grupul 1. Explorăm ce simte acum pentru tine persoana care te interesează. Vom extrage o carte din oracolul nopții. Și o avem pe frumoasa adormită. Adică aici avem o persoană care așteaptă să se întâmple ceva. O persoană care în momentul ăsta pare că are nevoie de un moment de pauză, de liniște, de somn, de relaxare și în același timp știe că trebuie să se întoarcă într-o ipostază activă, dar parcă ar aștepta un soi de semn, un soi de imbold. Haideți să vedem din tarot ce așteaptă această persoană. Vorbim aici despre energia minții combinată cu acea energie practică. Această persoană așteaptă să audă ceva de la tine, ascultătorule, și așteaptă să vadă ceva din partea ta. Parcă persoana asta ți-ar analiza acțiunile, parcă persoana asta se uită în spate pe toate mesajele pe care le-a schimbat cu tine. Parcă citește și recitește ceea ce ați scris unul celuilalt până acum. Asta pentru că persoana asta pare că încearcă să își adune niște argumente. Ce simte această persoană acum? Și vorbim aici despre o energie care arată mai degrabă că persoana asta încearcă să evite acele mișcări afective. În momentul ăsta, persoana asta se simte în dificultate să fie pusă față în față cu sentimentele sale. Probabil că cei dintre voi care, de exemplu, abia au cunoscut persoana asta, s-ar putea să remarce că el sau ea încearcă să se apropie fără să-ți dea de înțeles că se apropie de tine, ascultătorule. Sau așteaptă să vadă ce faci tu, ce ai de gând să faci tu, da? E foarte atent sau foarte atentă la cuvintele tale. Spuneam că parcă recitește ceva. În cazul în care nu ați schimbat foarte multe mesaje, probabil că persoana asta stă și se uită foarte mult la pozele tale, ascultătorule. Așadar, ce simt aici este că persoana asta, de fapt, încearcă să prindă curaj. Încearcă să se apropie de un moment favorabil în care poate vorbi. Încearcă să își creeze așa un soi de mediu confortabil în care să poată discuta cu tine despre ceea ce îl interesează sau o interesează. Haideți să vedem mai departe. Foarte multă energie masculină care vine să compenseze această energie din frumoasa adormită. Așadar,
ce văd aici este că persoana asta, cu cât este mai emoționată, cu atât va încerca să se implice mai mult în munca sa, în discuțiile cu alții, în tot felul de activități fizice, să plece, să călătorească cât mai mult. Deci văd o persoană care nu prea reușește să stea cu sine însăși. Persoana asta își suportă cu greu prezența. Persoana asta nu reușește să stea în calm și în pace cu sine și atunci s-ar putea să ai această percepție despre această persoană că este hiperactivă, că este genul ăla de persoană care face atât de multe lucruri într-un timp atât de scurt. Și spuneam, e ca și cum ceva clocotește în interiorul acestei persoane și se teme foarte mult de efectul acestei fierberi. Se teme foarte mult această persoană de ceea ce ar putea să scoată pe neașteptate din interiorul său. Se teme să nu facă vreo prostie, ascultătorule. Este o persoană rezervată pentru că are această mare teamă în a fi autentic sau autentică, pentru că în trecutul său a fi autentic a însemnat probabil ceva dureros, cu niște consecințe nefavorabile. Și pentru că vorbim despre frumoasa adormită, persoana asta ar putea să considere că există așa un soi de nenoroc, un soi de energie negativă care ar putea să-l însoțească sau să o însoțească, dar ar putea să considere că există așa un soi de blestem undeva în trecutul său și că nimic nu poate să iasă foarte repede și foarte bine. Adică e ca și cum persoana asta s-a obișnuit să-și spună că trebuie întotdeauna să aștepte, că trebuie întotdeauna să depună niște eforturi foarte mari, că trebuie pur și simplu să apeleze la niște modalități extreme pentru a ajunge la ceea ce își dorește. Persoana asta nu crede prea mult că poate reuși, ascultătorule, și simt că atitudinea sa se bazează pe foarte multă nesiguranță, pe neîncredere, inclusiv felul în care se comportă cu tine acum. Mă întreb cum rezonează cu voi. Avem până acum o interacțiune dintre două semne de foc, dintre un semn de aer și un semn de foc, dintre un semn de foc și un semn de pământ. Haideți să vedem în continuare din tarot. Ce simte persoana asta pentru tine? Parcă și-ar dori să vină direct în fața ta. Parcă și-ar dori să te provoace cu ceva. Însă teama foarte mare a acestei persoane este că va sfârși învinsă. Persoana asta se teme foarte mult de asemenea că, iată, așteptările sale pot fi înșelate, că dacă se dedică tot mai mult ție, riscă să își creeze un spațiu de vulnerabilitate prea mare. Și se luptă cu această vulnerabilitate, da? Persoana asta simte insatisfacție în viața sa în momentul ăsta, în același timp se teme să acționeze, se teme să facă lucrurile într-un mod prea clar. Vrea să-și lase cumva o portiță, vrea să-și lase o cale de întors. Ceva îi se pare foarte riscant acestei persoane. Da? E ca și cum persoana asta se uită la puterea ta și se pare că această putere este mult mai mare decât a sa. Și atunci trebuie să stea pe gânduri, trebuie să calculeze, da? Trebuie să se gândească de foarte multe ori înainte de a face un pas. Simt că pentru o parte dintre voi relația asta este la început. Poate că sunteți într-o situație de flirt, poate că aveți niște tatonări, poate că ați început ceva, o anumită interacțiune și apoi a intervenit o pauză. Persoana asta parcă se gândește cum să te abordeze din nou, ascultătorule. Însă, în același timp, iată, e ca și cum
ar aștepta ceva și din partea ta. Probabil că în funcție de fiecare lucru pe care îl spui, probabil că în funcție de fiecare propunere a ta sau în funcție de acțiunile tale, persoana asta se ajustează la ceea ce are de făcut. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsește aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine! Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales tarotul roții anului și folosim de asemenea acest oracol, oracolul nopții, și explorăm împreună ce simte acum pentru tine această persoană. Haideți să extragem niște cărți din tarot. Și de asemenea, o carte din acest oracol al nopții. Și iată, vorbim aici despre cineva care vrea să se miște repede, care trebuie să facă lucrurile imediat. Persoana asta se grăbește, ascultătorule. Se grăbește pentru că și-a creat în minte o grămadă de scenarii, are o grămadă de fantezii vis-a-vis de tine și din interiorul său vine această dorință foarte mare de a face ceva, de a trăi mai mult cu tine. Persoana asta parcă și-ar dori să îți arate niște lucruri ieșite din comun. Persoana asta și-ar dori să-și folosească cumva bagheta magică pentru a te impresiona, ascultătorule. De asemenea, persoana asta simte multă atracție față de tine. Îi place felul în care gândești, îi place felul în care comunici, îi place corpul tău. Persoana asta te-ar putea desena în culori încântătoare. Este cineva care te admiră. Este cineva care, fiind cu gândul la tine, țese tot felul de povești. Cineva care este entuziasmat de tine, ascultătorule. Haideți să vedem în continuare ce apare aici. Iată ce combinație interesantă între acest cavaler și această regină. S-ar putea să aveți de-a face o parte dintre voi cu un partener mai tânăr. Așadar, iată, persoana asta se simte fascinată de tine, ascultătorule. Și este în stare să facă aproape orice pentru a rămâne în apropierea ta. Oricât de greu i-ar părea, oricât de multe provocări i-ar apărea în cale, sau chiar oricâte refuzuri ar putea să primească din partea ta, simt că persoana asta ar continua. Ar merge cumva înainte pe aceeași cale, pentru că povestea asta a voastră îi trezește ceva unic acestei persoane. Această persoană crede în tine și crede în povestea voastră și crede că puteți să duceți mai departe această poveste și să o dezvoltați. Așadar, iată, este cineva care gândește în perspectivă, cineva care se uită la viitor, cineva care nu vrea să trăiască doar momentul prezent și apoi să renunțe. Persoana asta și-a făcut niște planuri mari în legătură cu tine, ascultătorule. Haideți să vedem mai departe ce apare aici. Ce simte el sau ea acum pentru tine? Foarte multă bucurie, dorință de apropiere, dorință de a petrece timpul cu tine, dorință de a crea un cadru
mai solid pentru povestea voastră. În același timp, teamă că s-ar putea să vină niște momente dificile. În același timp, persoana asta se gândește că nu ar putea să facă față unor momente în care, iată, timpul se strică. Adică, probabil că această persoană este foarte, foarte sensibilă la orice conflict care poate apărea între voi doi. Probabil că această persoană încearcă să evite momentele de dezacord. Probabil că această persoană se gândește de vreo 10 ori înainte să-ți răspundă ceva. Și probabil că această persoană mai consideră că trebuie să muncească mai mult, că trebuie să îți arate ție mai mult, că trebuie să vină cu mai mult în povestea voastră. De ca și cum știe că trebuie să lucreze la sine însuși sau la sine însăși pentru a putea să-ți stea alături pentru o perioadă lungă de timp. Cineva care încearcă să-ți intre în grații, ascultătorule. Cineva care vrea să te impresioneze. Vorbim aici despre o persoană care te consideră în momentul ăsta extrem de important sau extrem de importantă. Haideți să vedem în continuare. Iată ce interesant. Au apărut niște arcane care au legătură cu progresul poveștii voastre. Este genul de poveste care poate să prindă aripi. Este genul de poveste în care se poate ajunge la un angajament. Este genul de poveste în care se poate construi foarte, foarte mult. De asemenea, mai simt că există mici momente de ezitare sau există mici momente în care fiecare dintre voi se întreabă oare ce plănuiește partenerul. Însă, aceste momente nu reușesc să umbrească ceea ce aveți voi de făcut unul cu celălalt. Pentru că în povestea asta avem un potențial mare. Aici vorbim despre Taur, Vărsător, Leu, Săgetător, vorbim de asemenea despre Pești, vorbim despre Balanță. Așadar, simt că aveți un potențial de creștere foarte mare în povestea asta. Cred că reușiți să vă modelați reciproc. Cred că vă doriți aceleași lucruri și persoana asta este plină de speranță în legătură cu ceea ce voi veți putea trăi într-o bună zi. Adică, în momentul ăsta, persoana asta nu își închipuie viitorul fără tine, ascultătorule. Tot ceea ce se întâmplă în interiorul acestei persoane are legătură cu un drum comun pe care puteți merge. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine! Sunt aici cu grupul 3 și explorăm împreună ce simte acum pentru tine persoana care te interesează. Voi ați ales tarotul celtic universal pe care îl vom folosi în această citire. Începem prin a extrage o carte din oracolul nopții. Ce simte el sau ea acum pentru tine? Avem aici energia lui Peter Pan. Adică, această persoană consideră că orice este posibil în povestea voastră. Persoana asta este o persoană plină de fantezie. Persoana asta are o grămadă de dorințe, are o grămadă de idealuri. Persoana asta și-ar dori să te ducă undeva pe un tărâm magic, ascultătorule. Foarte multă speranță, de asemenea, în energia acestei persoane vis-a-vis de tine.
Haideți să vedem mai departe. Folosim acum tarotul. Ce simte pentru tine această persoană? Aici avem o persoană care se simte abandonată. O persoană care vrea să audă ceva de la tine, ascultătorule. O persoană care a sperat la foarte, foarte mult în legătură cu tine și nu a primit ceea ce ar fi dorit. Sau o persoană care a greșit foarte mult și va încerca să-și ceară iertare. Pentru că aici vedem o persoană care are nevoie de tine, lângă el sau lângă ea. O persoană care, iată, se simte îngrozitor fiind la distanță de tine, nemai având parte de prezența ta. Sau, dacă lucrurile între voi sunt tensionate, probabil că această persoană regretă momentele de liniște, regretă momentele de pace și de bucurie. Este o persoană care nu vrea nici în ruptul capului să renunțe la tine, ascultătorule. Ar putea să se lege de tine cu lanțuri de fier, doar să nu-ți dea drumul. Este o persoană care se simte foarte, foarte fragilă în momentul ăsta și iată, o persoană care construiește foarte, foarte mult în mintea sa, cineva care își folosește foarte mult fantezia pentru a putea să trăiască cu tine măcar așa în mintea sa, ceea ce nu reușește în momentul ăsta să trăiască cu tine în realitate. Persoana asta s-ar putea să îți facă tot felul de propuneri. Aceste propuneri s-ar putea să ți se pară, ascultătorule, lipsite de fond, de realism. Însă persoana asta crede în ceea ce propune. Și persoana asta, în același timp, se simte pierdută fără tine. Vorbim despre cineva care trebuie să vadă ce faci, cineva care te urmărește, cineva care întreabă, energia spionului, cineva care simte că îi se cam zguduie întregul peisaj din cauza a ceea ce se întâmplă acum între voi doi. Și chiar sunt curioasă ce se întâmplă între voi doi acum și vă rog să-mi scrieți mai jos în comentarii. Aici avem pe cineva din Săgetător, Vărsător, Berbec, Rac, Scorpion. De asemenea, avem aici pe cineva din Gemeni sau din Capricorn. Haideți să vedem în continuare ce se întâmplă cu această persoană. E ca și cum persoana asta trebuie să dea acum raportul pentru ceva ce a făcut. Așadar, parcă vine acel moment în care persoana asta este evaluată. Este evaluată în urma unei testări foarte, foarte dificile. Cineva care probabil că a călcat strâmb. Cineva care știe că a dat cu bâta în baltă. Cineva care în momentul ăsta chiar începe să realizeze ce a făcut. Începe să vadă ce a putut să provoace. Atenție, da? Chiar sunt curioasă din nou. Cum se aplică asta în situația voastră? Pentru că lucrurile aici par să fie foarte, foarte intense. Pare să fie genul ăla de relație care tot apare în fața ochilor voștri și dispare. Pare să fie genul ăla de relație care acum dimineața există până seara, parcă nici n-ați auzit de ea. Pare să fie genul ăla de relație în care persoana asta oscilează între niște stări extreme. Pare să fie genul de relație care scoate ceea ce este mai bun din voi și în același timp scoate ceea ce este mai rău din amândoi. Oare cum se aplică situației voastre? Haideți să vedem în continuare.
caută împlinirea alături de tine. Această persoană caută niște lucruri mari, dar probabil că modalitatea în care caută nu e chiar potrivită. Vorbim aici despre cineva care se tot luptă cu diverse situații din viața sa. Cineva care, de exemplu, are o neînțelegere cu niște persoane și de acolo totul devine o problemă majoră. Sau cineva care, plecând de la un mic detaliu pe care l-ați avut de discutat și despre care n-ați fost de acord, ajunge să te întrebe de ce vrei să pleci din viața sa. În momentul ăsta totul pare de ca și cum n-ar mai exista ziua de mâine. În momentul ăsta, persoana asta este chinuită de tot felul de idei. Este chinuită de tot felul de informații pe care văd că le culege din mai multe direcții, da? Par să fie niște informații contradictorii în legătură cu tine, ascultătorule. Văd aici că persoana asta și-ar dori să fie centrul universului tău și probabil că a fost centrul universului tău până într-un anumit moment. Își dorește în continuare să fie acolo. Își dorește să aibă din partea ta totul. Haideți să vedem în continuare. Atunci când lucrurile nu ies cum trebuie, persoana asta parcă s-ar așeza la umbra unui copac și ar încerca să își distragă gândurile către altceva. Se teme foarte mult persoana asta, ascultătorule. Este plină de angoasă și se teme de asemenea că genul de relație pe care o are cu tine nu o va mai găsi vreodată în altă parte. Pentru că simte că de aici poate să ia în continuare niște lucruri foarte, foarte hrănitoare în cazul în care va începe să facă lucrurile într-un mod care să-ți placă și ție, ascultătorule. Și se luptă foarte mult să înțeleagă în perioada următoare ce îți place și ce prioritizezi tu. Haideți să vedem mai departe. Iată și asul de cupe, soarele, cineva din leu, o interacțiune între două semne de foc sau interacțiune între două semne de aer. Vorbim aici despre o persoană care probabil că îți va promite, ascultătorule, că încet, încet va aduce lumină și căldură în relația voastră din nou. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine.